2023 este anul în care Future of Digital, probabil prima și cea mai mare comunitate și școală de marketeri afiliați din lume, lansează Extravacanța, viața ca o vacanță, o platformă de travel care te vrea tot timpul în vacanță. 50 de săptămâni pe an muncim și doar 2 plecăm în vacanță? E cam inegal, nu-i așa? Mulți consideră că vacanța e prea scurtă, iar unii dintre ei au pretenții mai mari și consideră că viața în sine ar trebui să fie o vacanță continuă. Dacă și tu gândești la fel, atunci această prezentare este pentru tine. 220.000 de insule sunt în întreaga lume și noi nu știm care sunt primele 20, cele mai vizitate. 14 dintre ele sunt în Europa și majoritatea europenilor nu au vizitat mai mult de 5 sau 6 și dacă au făcut-o s-au limitat la doar 7 zile de vacanță. Nici nu au ajuns bine, că au trebuit să plece. Extravacanța, în colaborare cu Future of Digital, sunt aliații tăi în a-ți face viața ca o vacanță. Uite cum! Future of Digital te învață profesia de marketer afiliat, astfel încât să îți permiți să fii un nomad digital de lux. Iar Extravacanța este platforma ta de travel care integrează ofertele marilor vânzători de turism, de la care cumperi în mod direct, la prețuri foarte bune, hoteluri, avioane, mașini de închiriat, activități turistice sau oferte last minute și te plătește totodată ca și marketer afiliat, atunci când recomandările tale de travel se confirmă în rezervări reale ferme. Prin Extravacanța, ți se propune de fapt să cumperi avantajos o vacanță, să promovezi vacanța fiind în vacanță ca să rămâi în vacanță. Încă o dată, pleci avantajos în vacanță, promovezi vacanța fiind în vacanță ca să rămâi în vacanță. În Extravacanța, ca și client privilegiat, ai costuri zero și discounturi de până la 10% sub formă de oferte speciale pe care le găsești în secțiunea de cupoane a contului tău de client. Iar ca și membru afiliat, pentru un abonament lunar între 10 și 25 de euro, poți avea în plus față de statutul de client privilegiat, discounturi de la furnizorii de turism de până la 5% și posibilitatea de a avea clienții tăi și rețeaua ta de membri afiliați, unde ai putea câștiga comisioane din valoarea tuturor cumpărăturilor lor făcute pe platforma extravacanța.com. Promisiunea Extravacanța este onestitatea. Este un mit să afirm că există o platformă de travel care oferă cel mai bun preț, dar cu siguranță dacă faci parte dintr-o comunitate de călători, ai șansa unor prețuri mai bune decât dacă ai negocia singur aceleași prețuri. Nu îți promitem că vei vedea în mod curent hoteluri la jumătate de preț, dar te poți aștepta ca în mod curent să faci o economie de până la 10% la rezervările de hotel. În spiritul aceleiași onestități, nu îți promitem că vei putea trăi în lux din activitatea de membru afiliat al Extravacanța și că ajungi ușor nomad digital, dar este sigur că stilul tău de viață se va îmbunătăți semnificativ dacă vei crea o rețea, o comunitate de câteva mii de clienți privilegiați sau membri afiliați ca și tine. Ne dorim să cunoști bine acele insule despre care făceam referire la început, insule care azi sunt doar un nume cu o poză undeva în lista ta de dorințe. Deci, fă-ți viața ca o vacanță cu Extravacanța. În următorul video vei vedea cum poți deveni client privilegiat sau membru afiliat.